Bun, azi avem album nou de la Killa, adică album, mă rog. Eu am crezut că e album, dar el e EP. O să mă apuc să reacționez la piese, că îmi place. Aia e, hai să vedem ce e prima oară când îl ascult, chiar nu l-am mai ascultat până acum. Hey, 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 hey. Yo. Stop joc dacă dai telefon, târfă la garde. Dacă vezi bezi cu ciorap. Două comunități, una cu sclav, una gay, motherfuckers a doua. Rezistența crește treptat, televac se dilată pupila. Foamea crește într-un are râsul ca hiena, suntem killers. Spre mulți stranii cu pistolul la pulă pe post de coaie, hotbox până avem ochii, sânge la o vecină pe canapea, Killa House coboră în 2 te rulezi un flow, danseze-mă așa. Vagabond stăm mai nou, îți gărie nori și pe unde umblam. Bine Killa, bine Killa. De bună tâmpită i-am pus tampila. Killa House a făcut big guerilla, de bună tâmpită i-am pus tampila. Killa House a făcut big guerilla, Vechiul pământ, 85% sclavi, Ok, 10% lideri, 5% revoluționari treziți. Noul pământ, 5% astăzi înseamnă 15% probabil, sau poate chiar 50%. Dumnezeu e în casă, cu mine la masă. Nici o religie pas, nici o frică proastă. Sunt bine păzit, fără să dau fi. Sunt bine păzit, fără să dau fi. Dumnezeu e în casă, cu mine la masă. Nici o religie pas, nici o frică proastă. Sunt bine păzit, fără să dau fi. Am și delegați, oricâți vreau trimit. Dușmanul nu stă pe altă stradă, stă în partid. Ne-au întors împotriva celuilalt de-i flit. O piză ar vrea să colecteze foi. Dă-te din cale, schimb orbita, făi. Suntem eroi fără un steag tricolor. Restul sunt baterii dacă-s pierduți în joc. Că se trezesc, nu mai pot. Am făcut destul, îmi caut aripile, dar nu-i de mine peisajul ăsta deloc. nu sună ca și ceva ce n-am mai auzit de la Killa, dar bă, îmi place. E un vibe șmecher, îmi place Killa foarte. Vezi că te cheamă foame, fă urcă-te pe masă, azi sunt dealer, bă, vibrați ca un african în Daihatsu. Pardon, fată, nu pot să te aud din lojă. Nu-i mula ruj, o travă ruj, eu nu mă buc cum să te Vagabondele astea nu mă pot avea nici cu voodoo. Fum numai prințese aproape virgine 20 plus. Nu mai vreau, nu de acum am rețin sperma, jur în timpul liber. Stau cu familia, dar stau mai mult de sculți. Am fața blurată, sunt ca un ghost. Telefonul de vagă, sunt alt om. Cine le-a zis să nu visăm? Am blagă spane și tare, stângă, dreaptă, familie validă. Umblu cu iubește bii pe sine, scasă-mi cu sașă metalică. Suntem orchestre de stradă, dirijor deschide o poartă. Convoi gagule coboară, mă întorc la control și sumă dublată. Jos de pe pula mea fă-și parazit, am aură nouă legit. Zbor fumat din Rimini la Madrid, mă îmbrac cum înainte de drip. Apartament la Paris, vadă 3 și franceza mai shit. Banda îmbalează motoarele, îi dirige strict, sifonie circa. Cine ne-a zis să nu visăm? Îi facem pe toți să tacă. Cine ne-a zis să nu visăm? Îi facem pe toți să... Bine, mi-a plăcut piesa asta. E o piesă pe care aș mai asculta-o. Nu e vreun banger sau ceva, dar e ok. Hai să vedem. Tehnologia visătorului. So in the same way, the difference between myself and all the rest of the universe is nothing more than an idea. It is not a real difference. And meditation is the way in which we come to feel our basic inseparability from the whole universe. Cu flori divin, nu rupe talele, no. Un noro nu caut doar pe tine la telefon. Fii floarea nimic, curbele tale turbo conduc. Un noro nu caut, am tot ce trebuie în interior. Mini, mo, ho. Un minus și o să ajung la ea sub geam. Și n-are lenjerie să mă casăr ca într-un basm. Ey, Michael un fel de Peter Pan. Adoră că-i fac versurile dulci ca-n cofetar, și n-o vedeam, viața asta, nu mă iubeam, acum o fac.
acum fac bani, am ce-mi doream, am ce-mi visam, mult mai mult chiar. De unde vin cu atâtea filme, mă plimb intens pe planete în interior călător. Place mult vibe-ul ăsta lui Killa pe care îl are. Îmi place mult vibe-ul ăsta așa de, nu știu, extra thinking sau ceva. Doresc mai des, se pavează în drum cosmic în multivers. Priceput ca un bunic singur, mil croiesc. Sunt plictisit de atâția care nu cred în ei. Așteaptă să le pice în brațe, pică brațele. N-au cum să mai crească la loc precum carierele. Se mută botox în meclei, se pierd manierele. Vor prohibiții ei, doar ca să scape de monotonie, stres. Eu stau departe expre, astea fac farmece. Mare fail râdesc, o Doamne sunt blessed. Gypsy fan sau camezi, bagabon tot ce vrei. Avem pile și invers, bani în elastice, antrenamente des, rac la lingvistice. Dar trag mult mai bine, tot adună gloanțele, ok. Cu flori divine, nu rupe talele, no. Un noro nu caut doar pe tine la telefon. Fii fără nimic, curbele tale turbo conduc. Un noro nu caut, am tot ce trebuie în interior. Eeny, meeny, miny, moe, ho. Sună ca ceva ce am mai auzit, sună ca o piesă pe care am auzit-o într-una, nu știu. Nu sună nimic. Bine, un EP n-are ce să fie prea diferit, dar parcă nu știu. E același vibe de pe Radiofonic. Is there anything in this world that wasn't first imagined? Același vibe. Name one thing or point out one thing in this world for me that is now considered to be real, that wasn't first only imagined. What is now proved was once only imagined. Therefore, this is a true statement. All things were made by him, and he is your own wonderful human imagination. Totuși nu pot să zic, mie îmi place Chilafonic ăsta. Mi-e dor de la din trecut. Toată lumea-i dor, da. Și ăsta nu, îmi place. Ultima piesă, asta e No Slang. Hai să vedem. No slang, îl domină trap, îl guvernăm benzi, pe rețetă, nou un drog, nou încearcă romă, nou oală ca la cocaină, crack. Wow. Că organic când scuipă, pula high-tech, fă două familii, unei sânge, unei bandă, cara la cârbă, fă încărcă o grămadă, nu se tă în spate cei toxic, bă, falță, nu se tă în spate costreanță. No slang, îl domină în trap, îl guvernăm benzi, pe rețetă, nou un drog, nou încearcă romă, nou oală ca la cocaină, crack. Că organic când scuipă, pula high-tech, fă două familii, unei sânge, unei bandă, cara la cârbă, fă încărcă o grămadă, nu se tă în spate cei toxic, bă, falță, nu se tă în spate costreanță. E taci în pula mea târfă când îmi vorbește Dumnezeu. Am atins tavanul cu o mână ridicat sus în scaun ca un evreu. Praf la stradă, la scară, la nară, la groapă, Doamne, milă de ei. Merg convoi, stai în pula mea în dreapta, trec crocodil din cartier. Ok, foarte credincios vibe-ul, îmi place. Îmi place mai ales flow-ul, mi se pare că e un flow foarte bun de lui Killa. L-am mai auzit, dar în același timp parcă, nu știu, e... Ca scena lui Houdini, tot ce suspect dispare până magiei. Frate, mi-o pasează un pistol, fac să dispare, puf, dacă e poliției. Unde ne-am dus aseară, nimeni nu declară, dimineața totul s-a șters. Eu le vitez în casă, 3 femei, marfă telefonul meu pe airplane. No slang, îl domină în trap, îl guvernăm benzi, pe rețetă, nou un drog, nou încearcă romă, nou oală ca la cocaină, crack, organic când scuipă, pula high-tech, fă două familii, unei sânge, unei bandă, cara la cârbă, fă încărcă o grămadă, nu se tă în spate cei toxic, bă, falță, nu se tă în spate costreanță. No slang, îl domină în trap, îl guvernăm benzi, pe rețetă, nou un drog, nou încearcă romă, nou oală ca la cocaină, crack, organic când scuipă, pula high-tech, fă două familii, unei sânge, unei bandă, cara la cârbă, fă încărcă o grămadă, nu se tă în spate cei toxic, bă, falță, nu se tă în spate costreanță. VLA. Ok, și ăsta e Vlad Fleraro, hai să vedem, nu l-am mai ascultat, cred. A-T-F-L-U-E-R-A-R-U are timp bereche. Nu dau din fântâna tinereții la coclin, smoke, nin, flacăra mea nu vede vreo pereche. Dacă nu vrei loc lângă foc, stop, joc, fără finish line, nu-i întrecere. N-am atâta bun simț să-l dau mai departe, nici piese nu le facem de porca plecile. Cât să vă văd de spinați terminați în pana mea de baba galbe, cheamă doar Goku. Urlă gura mare, dar e mic ciocu. Cum le zic, pa, pa, parcă-i glocul. Aura la 20.000 de leghe nordul.
Săracul nu salvează mijlocul, scopul nu scuza, un casa, un cortul. Speranța moare ultima dacă nu-ți omori tu. Nu e ziua lor că celebrează numai torturi. Viața te călește fără șorțuri, zborul cu prăjeala dus fără întors. Nu știi ce ril fac cinema, nu șorturi. Când te-ai minunat ultima dată, te-a pus inima ta să bată, să deschidă uși. Viața asta e amară până când o guști. Armament portativ cântă tu la cartuș. Îl domină trap, îl guvernăm benzi, părățe. Bun Vlad Ferraru, chiar nu m-am așteptat. Bun Vlad Ferraru. Șmecher. Nou drog, nou ceargă, romă, nou vală ca la cocaină, crack, organic. Când scui pula high-tech, fă două familii, unei sânge, unei bandă, cara la cărbă, fă încărcă o grămadă, lăsă-t în spate cei toxic, bă, falță, lăsă-t în spate costreață. Ok. Da, deci ăsta e EP-ul Killa House Guerrilla, ceva de genul. Bă, nu pot să zic, nu e un album, adică mi se pare că e o continuare de la Radiofonic, cumva aceleași flow-uri, aceleași vibe-uri. Îmi place, e șmecher, doar că nu-i... Eu am crezut că e album prima oară, nu l-am ascultat niciodată, am așteptat să fac o reacție pentru el să-l ascult. Foarte bun, mie îmi place. Mi-a plăcut și Radiofonic, îmi place și ăsta. Cel mai probabil nou slang o să-l mai ascult, sau nu știu. Sper. Bun. Păi, nu știu. Cam asta a fost EP-ul, sincer. Bun. Mie mi se pare Chilafonic ăsta e bun. Ăla vechi și mai bun, ăsta bun. Și cu asta am zis tot.